La mireasa direct din culise, Roxana spunea că acum este bine, în schimb ieri a avut niște discuții cu Teo pentru că Adrian în live a spus despre Roxana că a fost și retrasă, dar i-a făcut și plăcere să danseze cu el și Teo s-a supărat pentru că ea nu a intervenit să nege asta, că i-ar fi făcut plăcere. Spunea Roxana că părerea ei despre Adrian este că a venit acolo doar să bage bățul prin gard și nu doar în privința celor doi, ci în privința mai multor concurenți din casă. Spunea că tocmai de aceea nu a intervenit. Când vede astfel de oameni, preferă să se abțină și Adrian a interpretat greșit tăcerea ei. Foarte directă și dură, Roxana a spus că bagă bățul prin gard, de aceea a venit, că nu o atrage sub nicio formă și caracterul lui lasă de dorit.